Ca la ruleta rusească, așa joacă sâmbătă tehnicienii celor două echipe, italianul Mandrolini și Ionuț Badea. Dacă Mandrolini își poate face bagajele, dacă nu bate Pandurii, Badea va mai sta mult și bine la Târgu Jiu, spun conducătorii clubului. Și asta în ciuda faptului că Pandurii nu au bătut pe nimeni în primele 5 etape. Cu siguranță Badea nu va pleca. Iar domnul Mandrolini, sunt problemele CFR-ului din Cluj. Noi ne deplasăm sâmbătă la Cluj. Speria de startul foarte slab al echipei sale, bosul Condescu a venit la antrenamentul de aseară și a discutat îndelung cu Badea. Deși se ferește să o recunoască, tehnicianul e sub presiune să aducă echipa în obiectiv, adică în primele 10 locuri. Era o discuție firească asupra antrenamentelor, asupra lotului de jucători. Obiectivul rămâne același, nu neapărat unul pe termen scurt. Badea a intrat și în gura suporterilor. Un fan furios i-a reproșat aseară lui Badea că folosește doar jucătorii de la Curtea de Argeș. Badea nu a reacționat însă, iar suporterul a fost calmat de preparatorul fizic italian Luigi Maione. O remarcă puțin inteligentă. Noi toți suntem ai Pandurilor, nu mai suntem ai nimănui. Nici nu merită a fi discutat mai departe. Tehnicianul speră într-o minune în meciurile din această seară în Europa League și crede că atât Vaslui cât și Timișoara pot da lui Vitura la Lille, respectiv în Manchester City. Sperăm cu toții să se califice toate. Realist? Realist, toate au șanse.